Vali Ciunta și Lucian Dărămuș. Vă salută, dragi prieteni, de pe stadionul Cetate din Alba Iulia. Vom urmări împreună un meci din Liga 3-a de fotbal. Formația gazdă FC Unirea Alba Iulia întâlnește gruparea sibiană FC Avrig. Puțini spectatori prezenți astăzi în tribunele stadionului Cetate au aplaudat adineauri cele două formații. Să facem și noi cunoștință cu protagoniștii meciului de astăzi. FC Avrig în echipament albastru, antrenor Mihai Ianc, în poartă Samoilă, jucător de câmp Ionuț Simion, Ciprian Natea, capitanul echipei, Lucian Condrea, Andrei Lascu, Florin Stelea, Marius Cosovan, Ionuț Bărculeț, cu giranul Marian Codrea, Adrian Cârstean și Paul Gombar. Cum spuneam, oaspeții în echipament albastru, echipa gazdă, FC Unirea Alba Iulia, antrenată de Adrian Biche și Marcel Rusu și Raul Oargă, în tradiționalul echipament alb-negru, în poartă Sporea, jucător de câmp Răzvan Ivan, Adrian Potope, Ionuț Grozav, Radu Scrob, portughezul Vitinia, revenit iată oficial la FC Unirea Alba Iulia, Alex Giurgiu, Claudiu Davidaș, Paul Păcurar, Ciprian Sălagea, capitanul echipei, și Silviu Mureșan. Oficialii de la acest joc, arbitrii, sunt toți din județul Arad, la centru Dan Gornic, arbitrii asistenți Sebastian Panta și Lucian Mihai Berariu, observatori din partea Federației Române de Fotbal, din Târgu Mureș, ambii, Șanto Laurent și Daniel Cioloboc. Va începe partida dintre FC Unirea Alba Iulia și FC Avrig. Uniriștii vin după prima înfrângere din campionat, 1-4 la Reșița. Avrigul a făcut în runda precedentă egal acasă, 2-2 cu Millennium Giarmata. Două absențe din efectivul unirist pentru acest meci. Adrian Matei a suferit, din păcate, o fractură de pomete în meciul cu metalurgistul Cugir și va fi disponibil pentru mult timp. Iar Goguța este și el accidentat. A început meciul. Balon recuperat de oaspeți în zona centrală a terenului. O acțiune care arată bine. S-au rechiat însă la timp uniriștii și au recuperat balonul. O nouă acțiune a oaspeților, de asta dată în flancul stâng, în direcția lor de atac. O linge trimisă în interiorul careului. A respins acolo balonul Potopean. Aruncare de la margine efectuată de oaspeți, linge trimisă la marginea careului, vine centrarea, se descurcă însă bine defensiva gazdei, balon recuperat de formația din județul Sibiu, a cerut o lovitură liberă acolo, căzuse Berculeț, replica gazdelor, linge care ajunge la Silviu Mureșan, Mureșan în continuare trimite la marginea careului spre Ciprian Sălagea, nu a ajuns însă balonul la decarul unirist. Ionuț Grozav avansează cu mingea spre jumătatea adversă de teren. Silviu Mureșan, Paul Copilar, Ivan, a primit Davidaș în tușă, Alex Giurgiu acum. Frumoasă această diagonală, va urma probabil centrarea lui Sălagea, minge respinsă în afara terenului. Va fi margine pentru uniriști, aproape de fanionul, de la colțul terenului se va executa această aruncare de la margine.
încheie acțiunea gazdelor, mai prezent în joc în ultimele 10 de secunde. Pressing exercitat de alb-negri, a voit să se întoarcă acolo Stelea. Vine care a ajuns la Ionuț Simion, caută soluții, a voit să paseze înapoi lui Lascu. Kosovan acum. Deja părăsește în spațiul de joc. Alte două formații din județul Alba joacă la această oră. Metalungistul cu gir întâlnește pe teren propriu pe CSM Școlar Reșița, iar CSM Urna Mureș are meci în deplasare la Lugoj. CSM Urna Mureș cu un nou antrenor principal din această săptămână, e vorba de Mihai Manea. Patru minute scurse din această partidă. În continuare 0-0. FC Unirea Alba Iulia, FC Avrig. Meci din etapa 7 a Ligii a 3-a de fotbal, seria 4-a, acțiunea oaspeților. Balonul care ajunge la Ionuț Simion. A venit în centru. A fost faultat acolo Cârstean. Va fi lovitură liberă pentru formația din județul Sibiu. Adrian Cârstean. Execuția sa nu a fost însă una reușită. Portarul gazdelor Rareș Sporea repune mingea în joc. Bani vrei să paseze înapoi lui Ionuț Grozav. Grozav îi găsește cu această minge pe Silviu Mureșan. Destul de izolat acolo. Ivan trimindu-o la Giurgiu. Davidaș. Alex Giurgiu din nou. Vitinia a urcat în careul advers. După aceea se ajungă balonul la el. Obstrucționat acolo Radu Scrob, lovitură liberă pentru gazdă. Interesantă așezarea uniriștilor cu trei fundași centrali, Radu Scrob, Adrian Potopea și Ionuț Grozav. Foul
Păcurar îl angajează pe Silviu Mureșan, să vedem ce va reuși. Silviu Mureșan în continuare șutează paralel cu poarta adversă, însă era într-un unghi închis acolo Silviu Mureșan. Poate dacă ar fi șutat mai repede, ar fi reușit să-l surprindă pe portarul Samoilă. Vitinia cu centrarea. Mingea trimisă cu capul spre Silviu Mureșan. De către David Daș. Se lagea primit de la David Daș. Au procurat o deviere fină. Mingea a ajuns la Vitinia. Din nou se lagea. Se apără pe două linii formația din Avrin. Ionuț Grozav. Diagonală spre Davidaș. Davidaș în continuare nu reușește să obțină însă mare lucru la această fază. Intrăm în minutul 10, în continuare 0-0, FC Unirea Alba Iulia, FC Avrin, pressing exercitat de gazde, pressing care iată dă roade. Reduc însă valorul între timp uniriștii. Ionuț Simion. Combina frumos, gazda însă destul de departe de poarta adversă. Lagea. Toca. Toca. Grozava cu Vitinia în flancul stâng. Caută să desfacă defensiva pe două linii și uneori chiar pe trei linii a oaspeților printr-o serie de pase al medii abaibien. S-a scurcat bine acolo Cârsteana, a rezistat atacurilor jucătorilor din defensiva gazdelor. E margine acum pentru gruparea din județul Sibiu. O aruncare de la margine care e posibil să se execute lung. La urmă se preferă o aruncare normală, scurtă, spre Cârstean, balon recuperat de gazde doar pentru moment. Cât de la distanța lui Ionuț Simion, departe de poarta apărată de Sporea. Coboară!
știi, după evoluția foarte bună din meciul din cupă, meciul eveniment cu FCSB de la Vladna, au suferit prima înfrângere stagională, 1-4 la Reșița, speră să se reabiliteze în partida de astăzi al negrii în fața suporterilor proprii. Răzvan Ivan. Primește Vitini. Privat cu Paul Păcurar, Silviu Mureșan acum, din nou Vitini. Răzvan Ivan. Radu Scrob. Trimis greșit de asta dată Ionuț Groza. Și obțin astfel o lovitură liberă. Un fault asupra lui Kosovan. Simion, centrarea sa, s-a înălțat acolo. Cristian a reluat însă imprecis cu capul. Pentru aspeți din propria jumătate de teren, după un duel în care a fost implicat Silviu Mureșa. Mingea ajunge la Silviu Mureșan, se lage acum. Răzvan Ivan. Trimis înapoi până la Radu Scrob. Din nou Alex Giurgiu. Trimis imprecis. O să gestul tehnic al lui Davidaș. Curar. Silviu Mureșan încercat să scoată până la Selagea, balon recuperat rapid de Gazde. O diagonală spre Vitinia, recepționează portughezul balonul. E blocat însă. Și cel din urmă de posedat. De teren.
acțiune albaștrilor. Paul Păcurar. Combinație între Vitinha și Giurgiu. O diagonală spre David Așa lui Giurgiu. A trimis precis. Vedem ce va reuși David Aș. Centrarea. Vine Păcurar acolo. Nu reușește însă să reia spre poarta adversă. Ion. A trecut de Ionuț Grozav. A reușit să paseze lui Kosova. Continuă acțiunea oaspeților. Șuta lui Bărcule. Rămâne în preajma careului advers cei de la Grig. Centrare. Nu reușește să păstreze balonul în spațiul de joc Lascu. Acum portarul Sporea repune mingea în joc de la linia de 6 metri. S-a înălțat acolo Silviu Mureșan, nu a reușit să atingă însă balonul cu capul. Stelea. Imis imprecis. Între timp s-a deschis scorul în partida de la Lugoș. CSM Lugoș conduce în CSM Mureș 1-0. Lovitură liberă pentru gazde. Giurgiu în cercul median, îi trimită lui Păcurar. Vitinha acum. Încă în centru. Pasează lui Selagea. Din nou Vitinha. Centrare. A respins capitanul oaspeților Natea. S-a interpus pentru acțiunea balonului și arbitrul în centru, Dan Gornic, la faza anterioară. Acolo Cârstean. Frumos gestul lui Cârstean, care l-a ajutat să se ridice pe Alex Giurgiu. Contra-atac. Apoi
lovit acolo dintr-o poziție suspectă de offside. Cârsteanu, linie respinsă în afara terenului de Radu Scrob, corner pentru formația din Apri. S-a deplasat la colțul terenului pentru a executa cornerul Bărculeț. L-a trimis în mijlocul careului. Încerca să-l ia cu capul Natea. Giurgiu spre Paul Păcurar. Se bagea Anevel să paseze înapoi. Grozav, Itinia. Făută de Ionuț Simion. Încă care ajunge la Vitinia din celălalt flanc. Paul Păcurar. Otopea. Se apără bine oaspeții. Iau cu tine, cu record! Cine e Vitin? Este tine! Nu mare, nu mare! Ești, ești, ești! Nu! A uitat Stella. Nu mai da! Hai, Luci, mare, dai! Ești, din propria jumătate. Hai, Stella, la loc, Stella! Urcă, mă, urcă, Stella! Giurgiu primind de la Ivan. Foarte frumoasă această diagonală până la Davidaș. Otopea acum. Altă diagonală spre același Davidaș. Care reușește să obțină lovitura de colț. Practic m-a izbutit să obțină maximul în acea fază. Merge să execute Paul Păcurar, acest corner de care beneficiază gazdele. Rezistat defensiva oaspeților la această fază, va fi însă marginea din preajma careului advers pentru univiști. El aruncă acum de la margine.
Cugir, metalurgistul Cugir, CSM Școlar Reșița, 0-1, rezultat intermediar pentru astăzi, a marcat Săulescu. S-a apărat gazdele la această fază, trimis acum imprecis de Alex Gârjă. Aștepta balonul Silviu Mureșan. Silviu Mureșan într-o acțiune specifică îi trimite lui Paul Păcurar. Păcurar linge respinsă în afara terenului de capitanul oaspeților Nafea, lovitură de colț pentru al negri. Se deplasează în careu atât Ionuț Grozav cât și Adrian Potoca. Să rea cu capul plasa porții adverse, intervenție senzațională a portarului oaspeților Samoile. Cea mai mare ocazie de gol consemnată, iată, în minutul 30. În ciuda protestelor formației din județul Sibiu, echipierilor formației adverse. Bine, bine! Zică urmărește! Mersteam! Codrea! Poziție excelentă în care s-a aflat Codrea. S-a considerat însă de către brigada de arbitri ca fautat, o lovitură liberă pentru Gazdă. Silviu Mureșan primind de la Paul Păcurar. Mureșan în continuare. Giurgiu pasând în lui Ivan. Silviu Mureșan, linge trimisă însă imprecis. A recuperat David Baș. Ivan. Ionuț Grozav, Vitinii acum. Centrarea lui Vitinia. Radă ușoară acel balon pentru defensiva oaspeților care câștigă o momentă de respiro, ținând o lovitură liberă din propria jumătate de teren. Pentru oaspeți de Marian Codrea. Hai,
făcut acum această lovitură liberă, mingea trimisă în mijlocul careului. Jocul va continua cu o repunere de la linia de 6 metri efectuată de portarul Unimist Mareș Sporea. Sfert de oră al primei reprize. Ne amintim cu toții de acea mare ocazie de gol a Uniriștilor din minutul 30 după cornerul executat de Paul Păcurar. A fost o reluare a lui Alex Giurgiu, urmată de o intervenție de excepție a portarului Samoilă. Offside Silviu Mureșa. Kosovan. Se apără bine Armenii. Selagia. De posedat. Acțiune periculoasă a oaspeților, o centrare cu capul acolo. Mingea nu a prins însă cadrul porții gazdelor. Centrarea a aparținut lui Lascu. Iar luarea cu capul, dacă nu mă înșel, lui Bărculeț. Minutul 36 în continuare, FC Unirea Alba Iulia, FC Avrig 0-0 pe stadionul Cetate din Alba Iulia. Joc confuz în zona centrală a terenului, oaspeții obțin o aruncare de la margine, execută Ionuț Simion. L-au recuperat de Uniriști. Faultează acolo Cristian. Radu Scrob, o minge trimisă în adâncime. Giurgiu. Davidaș trimite lui Selagia. Reprimește Davidaș care centrează. Au punctat la impresia artistică gazdele la această fază.
pusă în joc de portarul Samoilă. Acțiune periculoasă a oaspeților. Obține lovitură liberă de la marginea careului mare al gazdelor. Liberă dictată după faultul asupra lui Kosovan. Șansă importantă de a înscrie pentru formația din Avrig aici pe stadionul Cetar. Mingea trimisă peste poartă. A trecut cu brio gazdele de un moment dificil al jocului. Intra liberă executată de Dorculeț. Balonul a trecut peste transversala curții apărate de Sporea, care se pregătește să refugie în geantă. De Cristian a trimis însă greșit noarul oaspeților. Diagonală precisă, recepționează balonul Titini, a nevoit să paseze însă înapoi până la grozav Paul Păturaia. Selagia, Titinia, va urma probabil o centrare. Reține fără probleme portarul Samoilă. Cistelea până la Kosovan, care a rezistat atacului lui Scrov. Din nou Stelea spre Cârstean. Balon recuperat de Uniriști, posibilitatea de contraatac. Tini a trimit spre Silviu Mureșan. Căutat Silviu Mureșan de Condrea, lovitură liberă pentru gazde. Davidaș intră în centru. Primită lui Giurgiu. Trebuie să-l găsească pe o diagonală pe Selagia. Obțin oaspeții
fi o lovitură liberă din propria jumătate de teren. Între timp, CSU Mureș a egalat la Lugoj, așadar CSM Lugoj, CSU Mureș 1-1, rezultat intermediar. Silviu Mureșan recepționând un balon, îi trimite lui Selagea. Răzvan Ivan la același Selagea, Davidaș urmărește această minge și ar fi sperat să obțină o lovitură de colț, va fi însă o repunere de la linia de 6 metri pentru oaspeți. Mureșan spre Paul Păcurar. Vitinia. Centrala lui Vitinia. Nu e însă niciun coechipier acolo pentru a trimite mingea spre poarta adversă. O diagonală precisă, balon care ajunge la Paul Păcurar. A încercat să șuteze, a fost blocat însă. E prima repriză, FC Unirealba Iulia, FC Avrig 0-0 la pauză, o ocazie mare de gol irosită.